Bună ziua, stimați prieteni, și bine v-am găsit la cea de-a 55-a ediție a analizelor economice, împreună cu Unidis Viitor și Prevescu. Ne puteți urmări pe pagina Unidis Viitor sau Prevescu sau pe pagina mea unidis.md, unde găsiți toate celelalte ediții ale analizelor economice. Astăzi aș vrea să mă opresc asupra unui subiect destul de important despre care am mai vorbit, dar cred că trebuie să revenim cel puțin atât dacă se întâmplă evenimente frumoase în acest domeniu și trebuie să le marcăm atunci când este. Vorbim despre turismul și nu atât turismul, cât recuperarea turismului după pandemie. Din toate ramurile economiei, turismul cred că a fost lovit foarte dur. Deci sectorul Horeca, în special, și el este bazat în cea mai mare parte pe turism, a primit niște lovituri fără precedent în istoria noastră. Am mai avut ceva similar atunci când s-a destrămat Uniunea Sovietică și când la noi din turismul cel organizat, care era la nivel de 300.000, s-a prăbușit până la 15.000. Dar atunci erau companii de stat, acum noi vorbim despre companii private, vorbim despre sectorul unde s-au făcut investiții private și care au primit o lovitură greu de suportat. Trebuie să spunem că, da, într-adevăr, guvernul a venit în sprijin, le-au redus TVA-ul, acum ar fi foarte bine ca guvernul să transmită un mesaj clar către ramură, acest TVA redus cât va fi, un an, doi, trei, pentru ca ei să-și poată reveni după această criză, însă acum, după un an de zile de cădere, suntem într-un proces de recuperare, eu l-aș numi rapid. De ce aș dori ca astăzi să ne oprim la această ramură, să vedem cum se recuperează această ramură, cu atât mai mult că avem și câteva rezultate impresionante, deja prea des folosim cuvântul recorduri, atunci când ceva se întâmplă pentru prima dată, este record. Haideți să trecem în această ramură, să vedem ce se întâmplă. În general, când vorbim despre turism, trebuie să ținem cont de următorul fapt. Noi vorbim despre turism organizat, care îl putem estima relativ bine. Noi avem companiile, agențiile de turism care raportează câți turiști vin în Republica Moldova, câți pleacă peste hotare și aici stăm foarte bine. Dar avem și turismul neorganizat, atunci când oamenii pleacă de sine stătător peste hotarele țării sau din contra, când străinii vin în Republica Moldova într-o formă neorganizată. După aceasta, la turismul organizat în interiorul țării, cred că mai există o mică parte din ceea ce știm noi, să zicem, economia neobservată sau când nu se raportează ca toate cazurile de turiști, dar aici deja noi în Moldova, conform legende, mai sunt foarte mulți care plătesc salariul în plic sau nu dau bonuri de casă, dar acest fenomen practic a dispărut. De fapt, noi vorbim despre turism organizat și turismul neorganizat. Și atunci când vrem să facem o estimare, trebuie să ținem cont de acest lucru. Prima cifră care vreau să vă le dau, voi vorbi despre turism organizat. Dar încă o dată repet, să avem în minte că la noi foarte mulți cetățeni din Republica Moldova morg într-o formă neorganizată peste hotarele țării, cât de mare este numărul lor, acum și-o vom vedea. Despre turism organizat, el este de trei tipuri. Prima, turiștii din Republica Moldova care pleacă peste hotarele țării și din nefericire pentru noi, de ce spun nefericire? Pentru ramura turistică. Ei domină, sunt cei mai mulți. Doi, străinii care vin în calitate de turiști în Republica Moldova într-o formă organizată. Și trei, cetățenii din Republica Moldova care merg într-o activitate turistică tot într-o formă organizată. Spre exemplu, copiii care le se organizează o zi de turism undeva sau în cel mai bun caz atunci când există pe două zile, este cu mult mai bine. Deci în anul 2019 noi am atins cifra record, sau cifra absolută record, de 377.000 aproape de cetățenii Republicii Moldova și străini care au fost de servit de către agențiile de turism într-un mod organizat. Anul 2020 nou ne-a adus o scădere fără precedent în istoria noastră, 125.000 sau de 3 ori a scăzut numărul de turiști real în Republica Moldova, în special a scăzut numărul de moldoveni care pleacă peste hotare și numărul de străini care au venit în Moldova. Moldovenii în țară au fost relativ organizat și de fapt ce s-a întâmplat în anul 2020, că nu uităm și avem și turismul neorganizat, noi de fapt am reușit în această perioadă de criză, am reușit cumva să dezvoltăm turismul intern, despre care voi vorbi ceva mai departe. Cert este că această ramură a căzut de 3 ori.
În anul 2021 noi am avut o recuperare destul de bună și anume am ajuns la 320.000 de turiști sau 321.000 de turiști, dintre care s-a recuperat relativ bine, s-a recuperat turiștii moldoveni care au plecat peste hotare, însă avem primul record, 24.000 de turiști străini, oficial, organizați, veniți în interiorul țării. Dacă vă uitați atent în date statistice, n-a mai fost niciodată așa ceva, deci prima constatare care este că la noi a crescut semnificativ numărul turiștilor străini care au venit organizat în țară și acum și voi arăta că au crescut nu doar ca număr, dar și ca pondere și de fapt recuperarea turismului în Republica Moldova este îmbucurător care rog destul de bine din contul turismului organizat. Oricum, noi încă n-am ajuns nivelul care l-am avut, dar nu l-am ajuns din cauza moldovenilor care totuși destul de rezervat acum pleacă pe scotare, dar aș spune că destul de rezervat pleacă pe scotare în mod organizat. Haideți să începem întâi cu turiști, cu cetățenii Republicii Moldova care pleacă pe scotare și apoi cu străinii care vin în Republica Moldova. Dacă începem unde pleacă cetățenii noștri, vreau să țineți minte că avem două tipuri de date. Prima sunt datele oficiale, care reflectă turismul organizat, și a doilea sunt datele pe care IDIS Viitorul le-a obținut în baza unui sondaj. Acolo vorbim despre unde spun cetățenii noștri că merg să odihnească. Să nu uităm că o parte considerabilă din ei merg totuși în altă parte decât tradițional, deci cu foile de odihnă. Dacă ne uităm conform foilor de odihnă, în 2021, pe locul întâi se află Turcia cu 48%. Aici trebuie să spunem că anul 2021 nu este un an tipic, totuși foarte multe țări erau restricții de călătorie. Cetățenii noștri, în anul 2021, impactul COVID-ului a fost destul de puternic resimțit asupra destinației de turiști cetățenilor noștri, de aceea Turcia domină, deoarece acolo a fost relativ mai ușor de circulat decât în alte țări. Pe locul 2 se află Egiptul cu 22,6%, pe locul 3 Bulgaria cu 16,9%. Deci trei țări în anul 2021 au dominat absolut turismul nostru organizat, peste 85% din toți cetățenii Republicii Moldova mărți din una dintre aceste două, trei țări, dintre care Turcia a luat aproape jumătate din toți turiștii noștri. Dar după cum am spus, noi vorbim despre turismul organizat și vorbim despre turism în perioada de pandemie. IDIS Viitorul anul trecut a realizat tot pentru anul 2021 o cercetare. În acest an vom realiza într-un termen, cred că într-un viitor apropiat, unde iarăși am întrebat cetățenii noștri, unde mergeți voi să vă odihniți? Când veți vedea cifrele, să țineți cont că cifra va fi mai mult de 100% și vă explica din ce cauză. Din simplu motiv că unii cetățeni merg de 2-3 ori la odihnă pe parcursul unui an de zile, mai mult ca atât, unii au odihnă de bază într-o anumită țară sau odihnă secundară în altă țară. Dar la întrebarea care am pus-o noi, dacă observați, graficul de fieră e enorm de cel care l-am prezentat. 46% din cetățenii noștri spun că se odihnesc în Ucraina. Deci, practic, fiecare, asta a fost înainte de război, că te repet. Deci, cultura de odihnă cetățeanului nostru înseamnă că aproape jumătate din cetățenii noștri se odihnesc în Ucraina. De ce Ucraina nu intră în topul turismului organizat? Din simplu motiv că cea mai mare parte a moldovenilor care pleacă la odihnă în Ucraina nu apelează la agenții de turism, dar și-a luat mașina, familia, copiii și-a plecat la odihnă fără a apela la agenții de turism. Din acest motiv, datele reale diferă destul de importante de datele oficiale. Pe locul 2 se află Bulgaria. Dacă observați, în turism oficial el tot este destul de sus, dar de ce este Bulgaria pe locul 2? Din simplu motiv că iarăși o parte mare din cetățeni merg în Bulgaria fără a apela la agențiile de turism. Pe locul 3 se află Turcia și aici e 17,34%. De fapt, ceea ce vedem noi aici, în Turcia aproape toți merg prin turism organizat. De aceea, cei 48% din turism organizat, de fapt, reprezintă doar 17% din totalul de turiști. Pe locul 4 este Grecia și pe locul 5, la o diferență foarte mică, România. Încă o dată vreau aici să atrag atenția, oficial în România pleacă doar 2,32% din turism, însă cea mai mare parte din cetățeni din Republica Moldova care pleacă la odihnă în România, pleacă individual și din acest motiv în datele oficiale dumneavoastră nu le veți vedea. Noi considerăm că atunci când vreți să vedem unde pleacă cetățenii Republicii Moldova, în special agențiile de turism, dar dacă vor să știi care sunt preferințele cetățenilor noștri, pe lângă datele oficiale, cred că este bine de utilizat ce obțin o dată pe an de făcut sondaje care ne va arăta cu mult mai clar ce se întâmplă.
În privința celor care pleacă peste hotare, situația este relativ simplă. Din ce cauză? Noi știm câți moldoveni oficial au plecat peste hotare și în baza sondajului noi putem afla totuși câți moldoveni se odihnesc peste hotare. Mai greu este cu străinii care vin în Republica Moldova. Iar pe noi anume ei ne interesează, că ei sunt ca clienți, sunt cei mai calitativi, străinii care vin în Moldova. Să nu uităm, pe lângă banii care îi cheltuie nemijlocit pentru biletul de avion și hotel și mâncare, el mai cheltuie încă după aceasta cel puțin dublu sau chiar triplu pentru alte cheltuieli. Deci cumpără anumite bunuri de aici, merge undeva, mai face anumite consumuri. Deci tot acesta, evident, fiecare țară se străduie ca număr de turiști crească. Și aici avem câteva date importante. Prima, noi avem pe de o parte numărul de cetățeni străini care au venit aici prin agenții să se odihnească, pe de altă parte avem numărul de cetățeni străini care au venit în Republica Moldova și s-au odihnit într-un hotel. Deci noi putem presupune că da, o parte din cei care au venit la hotel au venit în scopuri de călătorie, dar în cazul dat este un turism de afacere, dar totuși noi putem presupune că foarte mulți străini care vin în Republica Moldova vin din cont individual. De aceea eu voi utiliza două cifre. Câți străini au venit în Republica Moldova și s-au odihnit într-un hotel care eu cât de cât îl pot considera că el este un turist, fie un turist clasic sau un turist de afaceri sau altfel, sau curativ a venit aici să lecuiască. Și doi, câți străini au venit în Republica Moldova pe lângă agenții de turism. Dacă ne uităm atent, în 2019, până la pandemie, noi am avut 174.000 de cetățeni străini care au venit în Republica Moldova și au stat într-o unitate de cazare. Deci pot spune că este un turist potențial, iar turiști nemijlociți au venit 19.800, aproape 20.000. În anul 2020 am avut, cum am spus, drama totală, număr de turiști străini care au venit în Republica Moldova, de la 174.000 a scăzut la 29.000, deci avem o scădere de aproape 6 ori, deci număr de străini care au venit și aici, de fapt, a fost lovitura cea mai mare, iar oficial noi am avut doar 7.000, deci am avut o scădere nu atât de mare, de fapt, cei care au venit oficial au venit cât de cât normal. În acest an, noi avem o situație fără precedent în istoria noastră și o explicat din ce cauză. Deci a fost în perioada scurtă când Moldova nu era cunoscută și atunci mai vineau, dacă vă uitați la cifrele din anul 2004, 2005, 2006, noi vorbim mai mult de turiștii care veneau din spațiul CSI. Acum vin mai mult din Europa Occidentală, nu mi vin în scopuri turiști. Dacă observați atent, la noi în acest an, în 2021 și în 2022, că așa ne vom opri și la 2022, avem o recuperare destul de puternică a ramurii turistice și avem recuperarea din contul turismului organizat. Dacă vă uitați atent, în anul 2021 noi am avut aproape 70.000 de străini care au venit în Republica Moldova, dintre care 24.000 sub formă de turiști prin intermediul agențiilor de turism. Avem 35% din toți străinii care au venit în Moldova, au venit în calitate de turiști organizați. Deci este o cifră, cu excepția acei perioade încă din moștenite din Uniunea Sovietică, este o cifră, am putea spune, fără precedent și la noi recuperarea turismului are loc în mod special din contul turismului organizat. Și noi în anul 2021 am avut cel mai mare număr de turiști străini din ultimii 17 ani. De fapt, practic putem să spunem că după pandemie noi avem o recuperare destul de puternică a turiștilor, oamenii vor să circule și ne bucurăm că o parte din ei vin în Republica Moldova, iar ședința de lucru care am avut-o ieri cu reprezentanții industriei turismului ne arată că se depune eforturi enorme pentru a promova Republica Moldova ca destinație turistică. Și uitați-vă că începe a da rezultate, noi avem o cifră destul de încurajatoare de venirea turiștilor. De unde vin ei? Aici situația este foarte nuanțată. În condiția când tu ai 175.000 de persoane venite în țară în calitate de turist și doar 20.000 vin organizat, este foarte greu din 10% să pot stabili de unde sunt toți ceilalți. Noi ne dăm foarte bine seama că mulți din ei sunt din România, însă ei nu vin prin agenții, vin singuri. Anul 2021 este un an important din simplu motiv că ponderea celor veniți organizați este destul de mare. Din acest motiv,
tablou privind cum este profilul turistului care vine în Republica Moldova, cred că în anul 2021 este cel mai apropiat de realitate din ultimii 20 de ani. Și încă o dată repet, din ce cauză? Din simplu motiv că este primul an când fiecare a treilea persoană venită în Republica Moldova a venit în mod organizat. Care este tabloul turistului? 35% din turiști sunt din România, 17% sunt din Polonia, 15% din Federația Rusă, 11% din Ucraina, 10% din Italia. Dacă ne uităm atent, primele trei țări ne asigură jumătate din toți turiștii. De fapt, jumătate din toți care vin în Republica Moldova vin din trei țări, iar o treime din turiști sunt din România. Deci fiecare al treilea străin care vine în Republica Moldova, putem afirma că este din România. Încă o dată repet, cifrele din 2021 diferă de cifrele din alți ani, dar ele sunt cele mai relevante pentru a ne crea un tablou privind turistul străin care vine în Republica Moldova. Și acum aș vrea să mă opresc că după cum am explicat, deci noi avem foarte mulți care vin în Republica Moldova și aici aș vrea să mă opresc la turiștii care sunt în hoteluri sau să vedem cât de mare a fost impactul COVID-ului asupra ramului hotelier în Republica Moldova. Dacă ne uităm atent, în 2019 noi am ajuns să avem în industria hotelieră 375.000 de turiști, dintre care 200.000 erau din Republica Moldova și 175.000 erau străini, iar anul trecut, în anul 2021, am ajuns la limita de jos 75.000. Deci avem o scădere, dacă vă uitați atent, avem o scădere de 4 ori a numărul de turiști care au venit în Republica Moldova. Este ceva care, de fapt, este aproape 5, chiar 5 ori este, îmi cer scuze, de 5 ori a scăzut. În acest an, noi asistăm la o recuperare destul de rapidă și am ajuns la 213.000 de turiști veniți. Dar aceștia sunt toți. Aș vrea să luăm străini. Din ce cauză? Că pe lângă turiștii moldoveni, care cel mai des circulă în scopuri de serviciu pe teritoriul țării, sau avem pensiunile agroturistice care merg să odihnească, despre aceasta vei vorbi separat, dacă ne întoarcem la străinii care au venit în Moldova, vedem că căderea a fost cu mult mai dramatică de 10 ori. Noi am avut 174.000 de străini veniți în Republica Moldova, în valoare anuală la începutul anului 2020. De fapt, aici am ajuns apogeul înainte de pandemie, apoi pandemia, dacă vă uitați atent în grafic, pur și simplu ne-a prăbușit până la 17.000. Deci în trimestrul întâi din anul 2021 noi am ajuns la limita de jos din ultima, n-am avut așa ceva începând cu anul 2091, deci putem spune din toți 31 de ani de independență, așa nivel scăzut, noi n-am avut niciodată. Niciodată Republica Moldova nu a ajuns la un număr atât de scăzut de străini care s-au odihnit în hotelurile noastre. Asta a fost o lovitură fără precedent pentru ramuri. Acum avem o recuperare și în trimestrul întâi acestui an ne-am apropiat de aproape 100.000 de turiști în valoare anuală. De fapt, recuperarea, dacă vă uitați, este destul de rapidă și sper că ramura aceasta își va reveni de repede. Dar pentru autoritățile statului, vreau să repet încă o dată, pandemia a lovit fără precedent în ramura turistică și numărul de turiști străini care au venit în Moldova a fost cel mai mic din toată istoria Republicii Moldova. Deci nici destrămarea Uniunii Sovietice n-a lovit atât de tare în ramura turistică cum a lovit pandemia. Dar aș vrea să mă opresc în mod special la pensiunile agroturistice. Și cu asta voi finaliza. În opinia mea, pensiunile agroturistice din Republica Moldova au primit sau au beneficiat de oportunitate fără precedent. Această criză pandemică din întreaga lume a făcut ca cetățenii din Republica Moldova să înceapă a gândi să se cazeze în Republica Moldova, să-și vadă Republica Moldova ca o posibilitate de odihnă, plus avem cetățeni care deja au cultura consumului și plus străinii deja încep a veni. Dacă ne uităm atent, noi am ajuns în acest an, în trimestrul întâi anului 2022, noi am ajuns în valoarea anuală la 25.300 de turiști cazați în pensiunile agroturistice. Este un record absolut istoric. Ultima dată noi am avut ceva similar în anul 2016, când am ajuns la 21.000 de turiști anual. După aceasta am avut o stagnare care a fost lovită și de pandemie. Dacă vă uitați atent, în pandemie la noi a scăzut număr de turiști destul de puternic. Iar acum,
După pandemie, de fapt, după ce s-au fost scoase restricțiile, noi avem câteva cifre. Prima, dacă vă uitați, noi niciodată în istoria Moldovei n-am avut în primul trimestru anului, care de fapt este un trimestru când număr de turiști este relativ scăzut, noi niciodată n-am avut în agropensiuni 7.000 de turiști. Mai mult ca atât, în primul trimestru anului, de regulă, noi aveam 2-3.000 de turiști. Prima concluzie este, noi în acest an am bătut recordul absolut, având în valoare anuală deja 25.000 de turiști și sper că până la sfârșitul anului această cifră va ajunge cel puțin la 30.000. În trimestrul întâi, noi avem de două ori mai multe persoane care s-au odihnit decât în orice alt trimestru întâi al oricărui an, deci avem practic o dublare a numărului cetățeni care au venit să odihnească. El, această creștere este bazată în primul rând, din contul cetățenilor din Republica Moldova. Dacă vă uitați atent, în acest an, în primul trimestru, noi am ajuns să avem 4.800 de cetățeni din Republica Moldova care au mers sau odihnit la o pensiune agroturistică. Ceea ce este recordul precedent a fost anul trecut, 2.900.000. Și vă spun de ce a fost anul trecut, din cauza că era pandemie, foarte mulți moldoveni nu puteau merge undeva peste hotare. În acest an, nu doar din cauza pandemiei, dar din cauza, cred că cetățenii noștri încep a vedea pensiunile agroturistice ca un scop de odihnă. Anul acesta am bătut recordul de anul trecut și în valoarea anuală am ajuns la 20.000 de turiști, care este un record absolut pentru Moldova. Cât privește străinii, dacă ne uităm atent, noi după ce s-a început pandemia, practic, uitați-vă, în trimestrul 2, când a fost declarat stare de urgență, zero turiști străini. După aceasta, o ușoară creștere, dar vă uitați-vă, în valoarea anuală noi am ajuns la zero. Noi, practic, până în trimestrul 1, anul 2021, n-am avut străini. Acum, noi avem 2.200 de străini am avut în primul trimestru. Deci este un număr record pentru Republica Moldova. Niciodată n-am avut un număr atât de mare de străini care se odihnească în primul trimestru, dar nici într-o altă trimestru. Deja noi am reușit să recuperăm, am ajuns la 5.200.000 și care este concluzia? În opinia mea, pensiunile agroturistice, care la noi au apărut cam în 2005-2006, care la început erau doar bazate pe străini. Acum avem 90% din cei care merg acolo sunt cetățenii Republicii Moldova, dar după pandemie ele au devenit atractive pentru cetățenii noștri, recuperarea lor a fost cu mult mai rapidă, tot ce este nevoie acum ca statul să încurajeze aceste pensiuni, care în Republica Moldova au avut o perioadă de stagnare până în 2019, dacă vă aduceți aminte, erau 20.000, 21.000 de turiști, apoi s-au oprit la 17.000 și a fost până în 2019, iar în acest an, noi deja în valoarea anuală am ajuns la 25.000, cred că cu un mic efort noi trecem de 30.000 fără nici o problemă. Și creșterea este bazată, în primul rând, pe creșterea fără precedent a turiștilor moldoveni care merg la agropensiuni și creșterea fără precedent a turiștilor străini care vin în Republica Moldova și opresc la agropensiuni. Concluzia este următoare. Pandemia a lovit enorm asupra ramurilor turistice. Lovitura a fost una fără precedent, mai puternic chiar decât atunci când s-a destrămat Uniunea Sovietică și era o criză totală. Recuperarea în agropensiuni sau în turismul rural în afara Chișinăului este destul de rapidă. Recuperarea municipiului Chișinău este mai lentă, însă dacă lucrurile vor evolua în direcția care evoluează, cel mai probabil acest an, în anul 2022, noi vom reuși să recuperăm căderea, iar pensiunile agroturistice în acest an pot bate toate recordurile posibile, atât pentru vizita de moldoveni, cât pentru vizita de străini, și cât numărul total de turiști care au stat în aceste pensiuni, care deja este un record absolut și tendința este doar spre creștere. Noi niciodată n-am avut așa număr mare de turiști să vină într-un trimestru și în special în trimestru întâi, care este de fapt un trimestru unde nu ai atât de mult turiști. Aceasta am vrut să spun până data viitoare, că pune alte subiecte de importanță majoră pentru economia noastră.